Da, revin cu completarea la video. S-a făcut tranzacția. Deci a ajuns la 3.2, back-ul de 2.3, scuze. Chiar a urcat puțin de 2.32. A fost ultima dată când am văzut eu. Da? Și am echilibrat la 17 lire 89. Am ieșit din piață. Atât pentru acest video. O seară bună. Revin cu completarea. Și între timp AC Milan a făcut 2-0. După care am dat un lei la 0-2. Cotă 1.16. 119. Și imediat a fost penalti pentru Lazio. Se întâmpla în 2016 și cota a crescut la 1.45. La 1.16, la 1.45 am ieșit din piață cu un profit de 40 de lire. De ce am jucat așa? Pentru că se făcuse prima tranzacție între 2.26 și 2.3, primele vânzări. Am avut un profit de plus 17 lire, până să deschid să filmez când am pus leiul la 1.16 AC Milan, 2-0, care 2-0 este un scor foarte periculos. Am dat lei la 1.16 și imediat, deci minutul 27 s-a marcat. 22 și 10 a fost pus pariul. Între minutul 16 și minutul 27, deci în cele 11 minute am plasat pariul, s-a jucat puțin și a fost acordat penalti, 2 minute s-au pierdut până s-a dus arbitru să vadă VAR-ul și am ieșit cu un profit de 40 de lei. Dacă mai stăteam puțin, la 1.45, vedeți că a mai urcat încă 5 ticuri, puteam ieși la 1 plus 45 de 46 de lire. Dar e bine și așa. Atât pentru acum, voi reveni cu un alt video. O seară bună.